stai cap. După asta, uite, îi tai fișirea spinării. Așa. Vezi? După aia bagi, uite așa, cu unghia. Și el să curățește. Și din coace. Ia. Ia uite peștișul. A, pe mai bag o dată și... Dar nu mai bag, uite. Nu. Păi nu, bagi, păi... Nu mai bag. Și iese cu totul. Uite, vezi? Și după aia tragi de ăsta. Ai văzut? Tai asta. Ăsta. Coada și gata. Și dai asta. Ai văzut, Robert, nu? Dacă n-ai un om bătrân, trebuie să-l cumperi. Da. Aia e băgat în păină, pe mânici